Pune și tu două. Iarăși vine. Păcat că nu-i cald. Să era cald în băgat, uite unul nu e fost. Să băgam pe Emilia. Ce, îți băgai pe cearele să... Emil! Hai că e portocalie, geaca, să zic că e ok. Pantalonul nu sunt încă, dar... Deja. Uite ce tare face deja. Și am și început să crească. Tu filmezi acolo? Da. Super. Nu auzim ce prostii vorbim. Da. Da, se aude tot. Deci poți să fii liniștit. Descarcă-ți sufletul acum. Uite, Emi, cum crește apa. Uite, uite, na. Vine imediat sus. Ce a crescut deja. Ule, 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 ule. Bule, bule, bule. Ce supărată e. Ce puturos ești. Foarte interesant. Cum Wow! vei ca ăsta, cum îi zice? Geyser. Wow! Emilia, uite-te la tata. Bravo!